Salut și bine v-am găsit la un nou episod de astăzi cu un nou joc, Mech Arena, aici fresh. M-am mai jucat eu un pic înainte doar ca să văd cum e jocul și hai să începem prima noastră bătălie pe acest... Da, nu știu ce am. În fine, o să jucăm Mech Arena, precum se vede. O să așteptăm pentru playeri. Ok, au venit. Sunt un pic împundat pe nas, nu contează. O să ne jucăm Mech Arena, o să ne alegem un robot și hai să începem. Despre ce e vorba în acest joc? Sunt mai mulți roboți. Noi trebuie să capturăm toate zonele A, B, C, D, E. Dar în același timp să ne și luptăm cu roboții adversi. Pentru că o să vor să ne fure tot. Așa că... V-ați prins care-i treaba? Hai să ne luptăm. Hai, du-te. Bine, bine, bine. Și, precum v-am zis, noi trebuie pur și simplu să capturăm zona aceasta. Pentru că este o... Nu știu ce are zona asta, dar e bună pentru noi. Ne ajută să câștigăm. Este bine, eu o să mor. Am murit prima dată de când mă joc acest joc. Nu-mi vine să cred, dar aia este. Nu știu dacă o să mai pot să... mă mai respawnez. Aha. Deci că am voie să mă respawnez oriunde, o să mă respawnez fix în mijloc, pentru că am tupeu. A, da. Ring, ding, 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 ding. Și o să mă duc să capturez această zonă. Pentru că da. Ok. Neutralizing. Sau cum să o zice. Nu-mi pasă atâta timp cât o iau. Ok. No. Nu-mi place că mă cam ia și așa, ok. Bum! Pau, pau, i-a lubit, hala at me. Între toți copiii, eu sunt cel mai popular. Du-te, bă, de aici, du-te, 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 nu mai îngloați. Toate, ma. Un glonț. Înfloresc grădinile, cerui ca oglinda. L-am omorât pe somoan și acum, nu știu. Ce să iau zona asta? A, da, nu vreau. Ok, și acum ultima zonă pe care văd că apără ăsta cât o apără, dar nu-i prea iese, că îl cam iau așa din zbor. Să-mi dau și reload cât capturez. După trebuie să mă duc înspre acolo. Bun. Haide! O să capturăm zona. Bun. A, da. N-am fost pe primul loc, deoarece n-am jucat cu cine vreau. Dar, data viitoare, o să ieșim pe primul loc. Stay in team, bro. Patru din 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și un nou meci se va începe și eu o să pic pe locul 1, sperăm, pentru că v-am promis. Ok, hartă nouă, lume nouă, foarte bine, îmi place. O să mi-l aleg pe acesta și o să pornesc. Abilitatea lui specială este de a alerga foarte tare. Ceea ce nu face mai mult decât să mă bot. Cineva de mine, nu-i bine, frate. First blood, mi amigo. Ok, deci am capturat asta acum. Da. Ok, al doilea kill. Aoleu, nu-mi place de el. El de kill-uri. Are foarte multă viață. Ok. O să-i dau un like deoarece m-a omorât și știu cum să joace. Pe tine de vreau. Și vreau să mă
e bun pentru range de apropiere, nu pentru depărtare. Da. Ok, unde trebuie să mergem mai? În B, ok, e perfect. Asta mă duc în B. Stau pe casă să mori. Ce-i stres? Battle Win, mie îmi place, sper că am zis că MVP este MVP, așa cum v-am zis eu că o să facem, băi băieți, cu 3 kg acolo, nu-i nici prea nasol, nu-i nici prea rău, mie îmi place, ok, o să dăm continuu și după acest episod, gen primul episod de Mech Robots, o să mai apară instant unul cu Standoff 2, pentru că este foarte ok, zic eu că Standoff 2 pentru prima dată pe canalul meu. Eu m-am mai jucat, recunosc. Nu ar fi prima dată că mă joc, dar o să mă joc Standoff 2 și o să fie perfect. Like. Vă promit eu că o să fie foarte, foarte bine. La weapons. Ok, get 5. Ok. Deci, ce avem aici? Nu-mi place. Ok. Deci. Da. Deci că știu că a fost decât 6 minute, dar o să mai apară un episod de Standoff 2 imediat, foarte frumos. Imediat. Cât vizionați voi acest episod, eu o să-l fac pe cel cu Standoff 2. Cam atât cu Mech Robots. Vă pup!